Taram! Bună dimineața! Se pare că atunci când faci sport îți vin foarte multe idei și mi-am adus aminte că mai devreme îmi cer scuze din nou pentru suflu, e în urma unei alergări, dar în câteva minute îmi revin. Am citit astăzi mai devreme un citat care spune așa: Winning is a habit, whining is a habit too. Choose your habits. Tradus: a câștiga în fiecare zi în tot ceea ce faci e un obicei. A te plânge mereu de tot ceea ce te înconjoară este tot un obicei. Alegeți obiceiurile. Și acest mesaj a venit pe wall-ul de Facebook al unei persoane pe care o respect foarte mult, George Gheorghiu. Și dacă stăm să ne gândim puțin, chiar așa e. Sunt obiceiuri sănătoase, obiceiuri prin care obținem victorii, prin care ne transmitem subconștientului că este ok să devenim victorioși în tot ceea ce facem. Și sunt obiceiuri nesănătoase care transmit subconștientului că este ok să renunți, că este ok să amâni, și astfel facem doar să ne îndepărtăm din ce în ce mai mult de visurile, de idealurile noastre și așa mai departe. Acum, care ar fi, spre exemplu, niște obiceiuri foarte bune în funcție de ceea ce vrei tu să faci, dar până la urmă obiceiuri cu care îți hrănești subconștientul și îl înveți cu mici victorii în fiecare zi? Păi, spre exemplu, unul ar fi să pui un leu deoparte în fiecare zi. Știi care e partea grea? Tocmai pentru că este vorba de un singur leu, face ca acest lucru să fie foarte greu. În schimb, nu este vorba de suma pe care o câștigi după o lună, 2 luni, 5 luni, deși dacă ești puțin inteligent o poți mări de la o săptămână la alta. Începi prima săptămână cu 1 leu, a doua săptămână 2 lei, a treia săptămână 3 lei și așa mai departe. Dar este faptul că în tot acest timp obții cel puțin o victorie în fiecare zi. Un alt obicei poate fi, spre exemplu, să facem 10 flătări sau 10 abdomene sau 10 genoflexiuni sau să alergăm 500 de metri. Nu trebuie să alergăm 10 km. În schimb, obținem o victorie în fiecare zi. Va avea un impact imediat asupra corpului nostru? Evident nu. Dar din nou, dacă suntem inteligenți, de la 10 flătări în prima săptămână creștem la 11 în cea de-a doua săptămână, la 12 și așa mai departe. Și cum este ca peste un an să faci zilnic 60 de flătări? Atunci chiar se poate vedea un impact frumos. Cum ar fi să citești 10 pagini în fiecare zi? Ok, dacă citești 10 pagini astăzi, 10 pagini mâine, probabil nu se va schimba nimic aici. Și spun asta pentru că, din păcate, 80% din oamenii care termină un liceu sau o școală profesională nu mai citesc o carte în viața lor. Iar din cei 20% care citesc, 82% citesc beletristică, citesc ficțiune, doar 18% citesc comunicare, leadership, business development, educație financiară și așa mai departe. Și cum ar fi ca zilnic să citești 10 pagini din categoriile pe care tocmai ți le-am enumerat? Cum ar fi ca zilnic să te instruiești și să aduci informație aici, informație care a luat altor oameni ani de zile să o studieze? Și e cum se spune, oamenii învață mai bine din propriile greșeli. Oamenii inteligenți pot să învețe și din greșelile altora, să vadă ce au făcut bine, ce au greșit, ce să facă în continuare. Acum, reîntorcându-mă la 10 pagini pe zi, înseamnă într-un an de zile 3650 de pagini. Dacă stăm să ne gândim că o carte are în medie 200-250 de pagini, înseamnă în medie 12-15 cărți pe an. Și dacă la început ți se par puțin să citești 10 pagini pe zi, cam cum înseamnă 10, 12, 15 cărți pe an de dezvoltare personală, comunicare, leadership, educație financiară și business. Crezi că vor avea un impact asupra ta? Cu siguranță. Sunt câteva exemple de obiceiuri sănătoase, dar mai mult decât atât, sunt tipurile de obicei care ne aduc o victorie în fiecare zi. Și atunci ne obișnuim să câștigăm prin tot ceea ce facem. Versus, de luni mă duc la sală. Se face luni, te trezești târziu,
spui, lasă că merg de marți, merg mâine. Mâine trebuie să ajungi de vreme la birou pentru că te sună șeful și renunți din nou. Deja este a doua oară când îi transmiți subconștientului că este ok să amâni și spui, las că merg de miercuri. Miercuri dimineața te trezești și spui, mai bine încep de luni ca să încep săptămâna în forță. Alegeți obiceiurile. Am ajuns din nou la umbră, asta e bine. Taram! Cred că este al 3-lea live public și e foarte fun. Cam asta vroiam să vă transmit. Cu siguranță există foarte multă informație, trebuie doar să împărtășim între noi și să putem să devenim mai buni împreună în fiecare zi. Vă salut!